Le-am furat toată brânza celor de la Cinema City. Dar nu cred că se mai califică drept furt dacă plătești biletul lor de VIP. Ceea ce am și făcut, fiindcă am vrut să vedem Odiseea lui Nolan și să ne simțim ca niște împărați și regine. Am fost la locația din Park Lake, care am înțeles că e cea mai bună. Când ajungi la cinema, ai aproximativ 30 de minute înainte de a începe filmul să mănânci ce și cât vrei tu din bufetul lor cu autoservire. Ai un meniu destul de variat, salate, pâine, paste, pizza, șnițel, garnituri și câteva prăjituri. Ai chiar și bere și vin. La pizza, sincer, mai mergeau niște toppings, nu a fost așa grozavă. Șnițelul ok, fain că puteai să-ți iei câte bucăți vrei și cartofii erau ok. Am încercat și un unt aromat, cred că avea curry în el. Pastele veneau separat de sos și puteai să-ți faci mixul după bunul plac. La desert am avut mus de ciocolată, cheesecake și pafuri, care s-au terminat rapid. Cele mai bune au fost pafurile, așa că mi-am mai luat unul. Mâncarea nu a fost cine știe ce. A fost bunicică, poate chiar mai ok decât mă așteptam. Cu siguranță nu bate un restaurant, dar e chiar acceptabil dacă nu vrei să te plimbi prin mall înainte de film. După, poți să-ți iei la film și chiar și în timpul filmului cât popcorn, suc sau nachos vrei tu. Și aici am încercat să-mi scot eu banii, cu extra sos de brânză la nachos. Sala e ceva mai micuță decât cele normale și au niște scaune foarte confortabile pe care le poți întinde, astfel încât te simți că stai aproape ca în pat. Dar nu bat fotoliile confort de la cinemaul din Iași, pentru că acolo ai măsuța ta și nu trebuie să o împarți cu nimeni. Dar oare merită prețul biletului VIP din punctul nostru de vedere? Eu aș zice sincer, da, pentru nachos, popcorn și sucuri nelimitat și scaunul ăla super comfort. Nu neapărat pentru mâncarea de la bufet. Noi ne-am făcut comozi și ne-am bucurat de film care a fost amazing și vă recomandăm să-l vizionați.